Diguri modulare demontabile contra inundațiilor. Vă prezentăm în continuare un prim experiment al societății noastre referitor la performanțele unui dig modular demontabil anti-inundație. Imaginile pe care le vizionați sunt filmate în data de 10 noiembrie 2009 pe râul Lăpuș, în județul Maramureș, în dreptul localității Remecioara. Cu acordul Direcției Județene Apele Române, am executat blocarea cursului obișnuit al râului Lăpuș la un debit de toamnă ploioasă de aproximativ 1,67 de ori mai ridicat decât debitul mediu anual. În dreptul unei insule am ridicat un baraj din panouri în varianta numărul 1, destinate unei cote de inundații de 1,7 metri. În momentul devierii cursului, apele au urcat până la cota de inundație de 1,5 metri, fiind oprite în totalitate, fără a deteriora sau a depăși digul modular. Apele au fost menținute pe dig mai mult de 4 ore la presiune maximă, digul modular reorientându-le apoi pe digul de pământ inițial construit. Experimentul demonstrează stabilitatea la șoc, stabilitatea în timp a digului și capacitatea acestuia de a descompune forțele de presiune hidraulice și redirecționarea fluxului de curgere a apelor. Experimentul numărul 2, filmat în Baia Mare, dorește să demonstreze modalitatea de organizare pentru construcția digului modular și timpul efectiv de montaj în situație de urgență. La experiment au participat 14 manipulatori, 2 tractoare convenționale cu remorcă și un coordonator specializat sau instruit în astfel de situații. Digul a fost compus din 25 de panouri în varianta numărul 2 și s-a desfășurat pe o lungime de 38 de metri. Operațiunile executate au fost descărcarea panourilor, fixarea acestor panouri, fixarea picioarelor din spate, montajul benzii de cauciuc, montajul ecliselor și fixarea lanțurilor. Timpul total de montaj, redat în momentele următoare, a fost de digul modular demontabil va fi livrat împreună cu un plug, prevăzut cu o trupiță specială, adaptat la un tractor obișnuit, care înainte de montarea panourilor va crea un șanț în care se rezolvă 2 probleme importante. 1. Fixarea finală a panourilor demontabile și 2. Prevenirea scurgerii șuvoiului apei printre dinții de fixare. După fixarea în șanț, aluviunile aduse de apele revărsate vor crea o masă de pământ la baza panoului care va opri orice scurgere în spatele digului modular. Garnitura de cauciuc are o prelungire care se va îngropa în pământ. În timpul vizionării experimentelor noastre, o parte din întrebări s-au referit la capabilitatea garniturilor din cauciuc de a rezista șocului viiturilor. În acest sens, firma producătoare a garniturilor a supus o mostră de material pe o mașină de încercare. În timpul evenimentului acestui experiment, s-a ajuns la o încărcare de 3 tone active pe suprafața de lucru a garniturii, fără ca aceasta să se deterioreze, față de o forță maximă de 0,2 tone care coincide cu apăsarea unei mase de apă la înălțimea de 1 metru. Împachetarea digului se face pe paleți cu fixare, pe tije filetate, iar 1 kilometru de dig este compus din 670 de panouri cu picioare și anexe, 670 de garnituri, 70 de garnituri de rezervă și plugul cu trupiță specială. Pentru 1 kilometru de dig sunt necesare 4 camioane de 20 de tone.